Salutare tuturor, eu sunt Marca să vă fac un nou videoclip. Fac acest videoclip cu mai multe chestii, adică mai multe ocazii. Fac asta pentru că a fost Edgar free pe shop și încă mai e dacă nu l-ați luat. Am făcut și 16.000 de trofee și deschidem și Megabox. Da, m-am chinuit o grămadă să fac astea 16.000 de trofee, deci m-ar încuraja un like să mai fac videoclipuri de genul asta. Dacă vă întrebați de ce n-am mai postat, de asta n-am mai postat. Pentru că am stat cam în fiecare zi să... N-am vrut să fac atât de multe trofee on camera, am făcut o grămadă off camera ca să nu vă țin așa mult. O să vă arăt strategia cum le-am făcut. Deci Edgar e un brawler super bun. Luăm pe aici ce la new event, ce este acum gratis pe shop. S-au băgat emoji-uri gratis de Crăciun. Da, arată bine. N-am ce să zic, chiar arată bine. Și putem să le folosim. Da, acum nu putem să le folosim că nu suntem on party. Dar vreau să vedem ceva la ele. Le avem cumva aici? What? Unde e? Pe cine au dat emoji-uri? În fine, deschidem și Megabox-ul acum, pentru că nu cred că știți cât de mult m-am chinuit eu să fac astea. Și normal 5 iteme, pentru că la norocul meu nu putem să luăm mai multe. O zic sincer acum, că nu cred că vreți norocul meu. Bine, puncte pe... Măcar ne-a dat ceva puncte pe Edgar. Acum este level 3 și cred că o să putem să facem mult mai ușor kill-uri și astea, pentru că era mult mai greu dacă aveai level 1. Și vreau să vă arăt strategia, pentru că gen n-am m-am băgat așa de agresiv. Mai fac și meciul ăsta, strategia asta, că nu mai suport strategia asta, efectiv că am făcut-o ieri seara, am făcut-o în continuu. Gândiți-vă că m-am apucat eu de strategia asta ieri seară. Aveam 15.800 și ceva de trofei, acum am 16.000. Adică gândiți-vă că am făcut cam... Bine, aveam cam 15.850 și asta ar însemna că am făcut până la 16.000, am făcut 150. Da, am făcut 150 până la 16.000 și numai că 150 plus 24, adică 24 ore de trofei ne-am făcut astăzi. Practic, ieri seara am făcut doar astea. 16.000. Da, asta nu era modul. Mă duceam în bus și campam până la locul 2 și după intram în zonă când aveam power up, dar vreau să mă bag mai agresiv meciul ăsta. Pentru că da, gândiți-vă cât am stat eu să stau acolo, cât am stat eu acolo și eu cred că voi v-ați plictisit din start cum am plictisit. Aoleu. Ăla e deja level 4. Dar câți oameni le-au deja pe... Eu cred că ne bat oamenii ăștia. L-au deja level 4 unii. Nu știu cum l-au făcut. Sincer, eu aș fugi de aici. Aceasta mă îmbuși până la top 3 sau până la top 2 dacă ne găsește cineva până la top 3. Dacă stăm până la top 2 e bine. Că măcar avem și mai multă viață acum. Cineva? Mai sunt 4 oameni fără mine. Doamne, dar nu le-am zis nimănui că eu filmez aici. Gen, Doamne ferește-mă cum a bătut ăsta. Doamne ferește-mă.
Vreau să văd cum joacă un prieten de-al meu, adică gen, suntem prieteni de mult timp. De cam 4 ani suntem prieteni. Gândiți-vă cum au trecut, dar el joacă pe duo. Sincer, mie nu-mi place duo adică gen, dacă mă întrebați pe mine ultima dată când am jucat duo, chiar acum mult timp. Deci se pare că a murit. Tudor a murit și să spectate omul ăsta. Tudor, Doamne, dacă mă sună, nu cred că o să-i bag. Nu vreau să vedeți mesajele, deci cum puțin pe pauză. Da, trebuie să fie o întrerupere cam lungă. Da, mă sună și un coleg cu care sunt prieten de vreo 3 ani, pentru că el a venit la noi în clasa 1-a și gen, el n-a fost cu noi de la început. Noi am făcut și pregătitoarea, mi s-a părut super stupid să facem pregătitoarea. Pentru că acolo efectiv nu făceam nimic, noi la matematică desenam pe caiet. Cea mai bună matematică ever. Noi făceam linii pe caiet la ora de matematică. Noi făceam pătrat. Noi făceam un pătrat făceam pe oră și mai făceam desene cu liniile de matematică, dar foarte ciudat mi s-a părut mie în clasa pregătitoare. În clasa 1 a venit și colegul ăsta care m-a sunat acum și ăsta pe care am stat împreună spectit, el a stat cu noi în pregătitoare practic de acum 4 ani. Și pentru cei care nu știau, eu sunt acum în clasa a 3-a. O să termin a 3-a și abia aștept. Doamne ferește. Parcă vezi acum cum sare asta pe mine și mă bate. Ce ziceam? De acum era aici să ne pice crău. Că mai știți că eu dădeam titlul la niște videoclipuri. Multe șanse să ne pice crău, oare ne pică crău? Da, se pare că încă nu a venit crău. Eu vreau să o testez puțin pe Amber. Mă, dar dă bine. Uite cum spamează, de greu să-și încarce. Uite cât de greu își încarcă. Destul de greu pot să zic. Wow, uite cum dai cu Amber. Bine, nu pot să zic că e o legendara mea preferată. Nu, vrem să mai stăm spectate pe niște prieteni, mai vrem. Ca de obicei, intrați în acest club, mai sunt doar 2 oameni. Ei sunt doar 2 oameni de intrat în acest club. Sunt 98. Se numește Am venit cu sus, toate cu litere mici. Niciun description la club. Și da, ăsta mi se pare un grup super tare dacă aș fi și admin, pentru că cel care a făcut grupul a ieșit din grupul ăsta și n-a dat pe nimeni admin. Practic toți suntem niște memberi, toți 98 de oameni. Deci doar gândiți-vă, 98 de oameni, care nu e niciunul, toți suntem memberi, niciunul nu e adminul grupului. Măcar dacă mai era omul ăla, dacă dădea pe cineva admin. De acum toți suntem memberi, efectiv. Nu știu dacă mă credeți. O să vă arăt și grupul. Member o să scrie. Și unii de la noi din grup efectiv au 0 trofee, nu știu cum. Dar eu înțeleg. Nici eu la început nu mă jucam Brawl Stars des. Am început să joc mai pe la final, când nu mai era așa de bun Brawl Stars. Mie mi se părea că se face mai bun, chiar dacă era o greșeală ce... De-mi atunci numai că oricum, da...
Tot nu înțeleg ceva la Brawl Stars. Brawlerul ăsta e super tare, este super bun și este free. Cum nu a ales măcar Brawl Stars un om să-l pună admin? Uite. Marca-i boss, member, Războss, member, Dennis IT, member, Rowan, member, Cezizeu, member, Victoria boss, member, Cezizeu, member, Imperator 07, member, Marca-i boss, celălalt cont al meu, member, Laur, member, Vlad Apfi, member, Bani, member, Vlad 5, member, Rareș, member, BR123, member, FJXDX7, member, Deal, member, Maru Boss, member, Youngs 10, member, KDFT. De ce nu aveți numele române să pot să vă le citesc? Member, Coringazi, member, asta nu știu ce înseamnă că nu e în română, Alina, member, Luci ar trebui să scrie aici, Nicolas, member, Marca-i boss, contul surorii mele, member, Bibone03, member, Andreea, member. Da, și vă las pe voi să citiți, că eu deja am citit o grămadă și toți sunt member, doar citesc member pe aici, nu mai trebuie să citesc numele, pentru că deja se lungește videoclipul doar cu numele. Vreau să vedem ce challenge-uri avem, deci win free games in. Mai dăm un match, stăm până la top 4 și după intrăm în zonă. Pentru că chiar este trist. Nu știu dacă înțelegeți, dar din megabox-ul ăla, dacă ne pica un brawler, eu măcar eram fericit. Că a început să-mi placă brawlerul Colette. Înainte mi s-a părat că e ultima prostie. Dar nu pot să zic că e ceva wow Colette. Asta e tot level 3 ca mine. What? Uite cum fuge frățiorul meu. Frățiorul meu unde funge așa? Știi că tot eu o să te bat. Aia era doar o șansă de-a ta să fugi așa de mine. Dar nu o să te ajute cu nimic, pentru că am 2 power up-uri, tu ai 0. Hai, dar trebuie aici să mai fug puțin, să mai trag de timp. Nu, dar eu nu mă duc să trag de timp. Eu m-am dus direct pe el. De fapt, aici chiar nu o să intru în zonă. Vreau să fac ceva meciul ăsta. Crezi că nu te-am văzut? Crezi că nu te-am văzut? Intră în zonă acum. Uite, l-am împins. Eu fac cu asta echipă, sper să nu-mi dea bani cineva, să nu-mi iau bani. Eu sări pe asta, dar mi-e frică. Mi-e frică că pare 3 power up-uri mai multe ca mine. Dacă l-aș băga cumva în zonă. Ne putem să-i dăm amândoi de mici, dar nu prea am încredere. Sau... Da, nici nu trebuie să mă duc pe o parte. Nici nu trebuie, vreau să văd cine câștigă. Sper să câștige la cu 7 power up-uri. Sper să câștige Shadows, dar nu cred că câștigă. Shadows am făcut eu timp cu el. Da, Break Master a câștigat și nu trebuia el să câștige. De ce el? Aici avem... Ce avem la următorul? Da, Doamne. Cum să faci așa ceva? Cum să faci așa ceva? Cum să facă cineva așa ceva? Să faci 500 de bănuți din ăștia, să iei 100 gold de ăsta. Cum? Cum? Că tot nu înțeleg chestia asta. Cum? Da, și chiar m-am gândit să mai fac videoclipuri de
Stars în ultima vreme. Eu de-abia dacă am intrat să-l iau pe Edgar, pentru că nu m-am mai jucat deloc și chiar mi-era dor să mă joc măcar și pe un videoclip, măcar atât. Pentru că mie chiar îmi place, chiar îmi place să filmez. Nu știu cum și de ce, dar îmi place mult. Da, asta se vede că n-are net. Capul lui Tic e mai bun ca Tic. Coincidență. Coincidență. Capul lui Tic e mai bun ca Tic. Unde crede asta că fuge? Nu te cred. Deci nu te cred. Deci nu te cred. Mă bătea. Efectiv mă bătea acolo. Îmi fac aici puțină viață. M-am băgat agresiv, dar nu e prea bun Edgar pe mapa asta. Cum? Așa de lău. Puteam să-l bat cu încă un hit. Și mi-a dat numai 3 trofee. Deci mi-a dat numai 3 trofee. Deci numai 3 trofee de parcă... În ultima vreme chiar vreau să mai filmez Among Us. Dar în ultima vreme chiar nu mă mai joc jocuri pe telefon. Nu știu de ce, nu știu cum, nu știu care e motivul. Cred că nu. Îmi place mult mai mult să mă joc Fortnite cu prietenii. Nu știu dacă știți ce zic. Controller player. Glumesc, nu există așa ceva pe Brawl Stars. Dar cum ar fi să existe Brawl Stars pe PS sau pe Xbox? Ar fi efectiv cel mai greu joc. Dar și pe PlayStation și pe Xbox ar fi greu, că gen trebuie și să îndrepți armaia, trebuie și să o lansezi. Dar m-am întrebat mereu cum este Brawl Stars pe calculator, pentru că după cum vedeți eu l-am pe telefon. Unde ești? Știu că ești aici, apropo. Dar nu știam că o să campezi așa de rău. Și nu mai înțeleg, vreau neapărat să se mai bage skin-uri, mai ales pe Fortnite, că ați văzut că pe Fortnite trebuie efectiv un challenge mare rău de tot să iei acel skin, care Snowman 2 mi se pare mai tare ca celălalt skin, parcă e fată. Dar Snowman 2 mi se pare mai tare și e mai ușor să-l iei pe Snowman 2 decât pe fată. Și eu nu zic acum cât de greu este să-l iei. Adică e bine că faci mai puțin, nu zic de asta. Adică muncești mai mult, nu știu de ce muncești mai mult. Că gen Snowman 2 e mult mai tare ca fata aia. Și apropo, eu urăsc când suntem toți Edgar pentru că o să pierdem. Gen uitați-vă cum e meciul meu. Edgar aproape full. Ieri de asta am campat, pentru că gen n-aveam altceva de făcut. N-aveam efectiv altceva de făcut. Pentru că erau prea mulți Edgar și eu cum mă băteam cu o grămadă de Edgar în același timp că muream. Cred că o să fie și ultimul meci, pentru că deja nici nu mai cred că o să fac videoclipuri de Brawl Stars așa de lungi. Și eu care înainte făceam clipuri de jumătate de oră. Da. Acesta a fost și ultimul meci. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe dacă n-ați făcut-o, ca de obicei. Eu am fost Marc. Pa!